Și mai ziceți de mine că vorbesc imbecilități. Uite în ce subiecte vorbim. Odată de fapt. Eu nu vreau să vorbesc. Problemele mele. Vreți să vă povestesc viața mea? Nu, că nu mă interesează. Păi văd că vreți. De unde știți? Eu cred că dumneavoastră aveți viața. Între tine și o cioră, după care nu nicio diferență. Stați în casă, nu faceți-vă comandă, nu mai ieșiți în casă. E greu. Adevăr, e greu pentru tine să știi. E greu, adevăr. Și te cred. Duci o viață grea. Hai, gata. Auzi, asta știi, hai, gata, ce tare ești. Aveți o vârstă degeaba, serios. Auzi, măcar așa, dacă te-ai uitat la mine, de unde calci tu, eu am încărcat. Acum, ruță. Și pe tine am mai învățat, am mai văzut. Am mai văzut șmecher ca tine. Tu știi că eu când eram mic, era o vorbă. Poate veche prostul. Atâta tot. Șmecherie este ce. Deci sunteți la fel ca mine, că aveți mai multă experiență, nu? Dar bineînțeles, eu am învățat ceva, n-am rămas prost. Eu am învățat ceva, dar tu nu vrei să știi. Nici când îți spune cineva ceva. Dar n-am auzit aberația asta în viața mea. Ce aberație? Să-mi dai voie să vorbești că dacă asta e vocea mea, asta e tonul vocii mele. Tinere, încă o dată. Nu ți-a spus nimeni nimic, nu să vorbești mai încet. Și doamna ți-a spus, da. Și dacă îi spuneai doamnei următorul, ce-mi spuse? Așa vorbesc eu. Nu, dar dacă îi spuneai doamnei chestia asta, nu cred că mai zicea nimeni nimic. Da, domnule, vorbesc mai tare. E vreo problemă? Dar nu poți vorbești mai încet. Încă o dată ai vorbit tare, ai vorbit tare, dar doamna că ți-a făcut observație, vedeți, vă rog, mă scuzați, eu așa vorbesc mai tare. Și cu asta să închidea discuția. Ai vrut să continui și ai vrut să continui așa. Și mie-mi place liniștea, dar cum mă acasă, mă relaxez, mă pun pe canapea, mă pun în pat, frumos. Niciun fel de problemă. Nu ți-a spus nimeni nimic, era vorba doar de... Pe mine nu mă deranjează, poate vorbea toată lumea în jurul meu tare, nu mă deranjează. E tramvai. Totuși. Într-un loc public nu se comportă nimeni așa. Și am să-ți dau un singur exemplu. Într-un loc public, spre exemplu, că suntem în tramvai, acum trebuie să găsească 3, 4, 5 persoane și scoată țigăre să o aprindă. Nu mă interesează, e loc public. Asta e o comparație deplasată, nu are nicio legătură cu vorbeam eu la telefon. Într-un loc public nu trebuie neapărat să aud eu ce vorbești cu la telefon. Bun, ai vorbit. Sunteți la 10 cm de mine, e inevitabil. Poți să vorbești și în șoaptă, tot auziți. Încă o dată, doamna ți-a spus că vorbi prea tare. Atâta tot. Nimic nu pus. Puteai să cer scuze, da, doamna, vorbim, așa vorbesc eu. Și cu asta basta. Nu, și cu asta basta, se închidea subiectul. Hai, ținu neapărat să extraladezi. Scuze, domne, de ce ne ții mașina? Altă deșteaptă. Altă deșteaptă. Serios, deci nu mai știu. Așa e, băi, așa e. Așa e. Nu doar. Foarte de scandal. Ăștia se întorc la fermetele. Așa e, băi, așa e. Alții ne ducem la muncă, mai rău. Asta e educația, asta e școala pe care o făcut-o. Asta e educația de la mama, de la tata. Eu zic că trăiți în altă lume, nu că e educație. Da, ai auzit de Credeți-mă, cuvântul sunt ăsta? educat. Și am bun simț și sunt și civilizat. De ce nu e cerut scuze, Eu zic că doamne? trăiți în vremea din anii 50, trăiți pe vremea lui Ceaușescu, De ce nu acum îi cerut scuze, suntem în doamne? vremea lui Iohannis. Auzi, Gata, cu asta am încheiat, nu mai poți să puteți vorbi. Din momentul ăsta nu vă mai bag în seamă. La revedere. altă lipsă de văzut. Magister X. Întreabă ce zici. Ignor. Nu, că nu știi. Ignor. N-are rost. Cobor prea jos. Dacă mai continui discuția. Că nu, dumneavoastră m-ați făcut și prost și imbecil. Și eu tot eu sunt obrazul. Nu te-a făcut nimeni. Ba da, indirect. Atât, dar foarte. Face liniște, nu?